Trebuie ca să citești aceste cartonașe, întâi tu și apoi eu. Armura de aramă a armurierului Armand armează armele arămii de alamă arcuite în arcele aristocratice argintate cu argint din Argentina. Armura de aramă a armurierului Armand armează armele arămii de alamă arcuite în arcele aristocratice argintate cu argint din Argentina. Dar cum poți să citești asta așa repede? Bun, da, următoarea. Păi trebuie și tu să te strădui. Hai, E da, greu. următoarea. Vrei să citesc eu prima? Păi după aia tu urmezi. Bun, hai, citește tu atunci. Dar tu urmezi acum. Caracatița a caricaturizat o caracatiță caricaturizată de un caricaturist care a caricaturizat o caricatură de caracatiță. Acum e rândul tău. E rândul tău. E bine Și meu. tu, ba da. Nu, și tu trebuie să-l citești. Ba nu. Ba da, hai. Ah, Păi fiecare, și eu și tu. caracatița a caricaturizat o caracatiță caricaturizată de un caricaturist care a caricaturizat o caricatură de caracatiță. Următoarea. Tu urmezi. Eu, dă-mă deoparte, vezi că ai dat două. Lemnului lemnaru înlemnea lemnele din lemnăria lemnarului lemnaru. Acum tu. Lemnului lemnaru înlemnea lemnele din lemnăria lemnarului lemnaru. Lemnarului lemnaru. Bun, următoarea. Prima, hai. Duc în bac sac de dac, aud crac, o fi rac, o fi trac, face pac, aud mac, aud oac, nu e rac, nu-i gândac, nu e cuc, nu-i brotac, îl apuc, îl hurduc, e tot drac. Duc în bac sac de drac, aud crac, o fi rac, o fi drac, face pac, aud mac, aud oac, nu e rac, nu e gândac, nu e cuc, nu-i brotac, îl apuc, îl hurduc, e tot drac. Bun, Hai spun eu primul. te rog. Asta e grea. Un cocostârg s-a dus la descocostârcărie unde se descocostârcăreau și alți cocostârgi nedescocostârcăriți ca să se descocostârcărească de cocostârcăria lui. Doamne, ce greu e. Un cocostârc s-a dus la decocostârcărie unde se decocostârcăreau și alți cocostârci nedescocostârcăriți ca să se descocostârcărească de cocostârcăria lui. Deci, da. Următoarea. E greu de citit. Zi. Asta e ușoara. Coatimundi, coala crește, coatimundi chicotește că la școală e premiant pentru coada lui gigant. Coatimundi coala crește, coatimundi chicotește că la școală e premiant pentru coada lui gigant. Asta e faină. O găină porumbac, în porumbar s-a urcat, în porumbar, porumbacă, tot porumbul a mâncat. O găină porumbacă în porunga, bară s-a urcat în porumbar, porumbacă, tot porumbul a mâncat. Dar nu știi așa repede. Păi așa trebuie, repede. Hai, încearcă și tu. Fotografiază fotografii fotografiate de un alt fotograf fotofob. Fotograful fotografiat fotografiază fotografii fotografiate de un alt fotograf fotofob. De aici n-am mai citit. Piatra pietruită a lui Petre pietricește pietrele împietrite de pietrosul pe Petru Piatră. Piatra pietruită a lui Pietre pietricește pietrele împietrite de Petrosul Pietru Piatră. Bine. Și penultima. Asta e cea mai tare. Capra calcă în piatra, piatra crapă în patru, crap pe capul caprei în patru, precum a căpat piatra în patru. Capra neagră calcă în clinci, clinciul crapă în cinci, crape capul caprei în cinci, precum a crăpat clinciul în cinci. Dar ce amuzant asta? E greu, ia să vedem. Capra calcă în piatră, piatra capră în patru, crape capul caprei în patru, precum a crăpat piatra în patru. Capra neagră calcă în clinci, clinciul crapă în cinci, crape capul caprei în cinci, precum a crăpat clinciul cinci. Și ultima, cred. Hai să văd asta. Asta e ușoară. Pescărușul piște, pescuiește pește, cât ai zice pește. Pescărușul piște, pescuiește pește, cât ai zice pește. Gata. Foarte frumoase.